Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. Asta e primul clip de introducere să vedeți ce ați postez pe acest canal de YouTube. Dacă auziți sunete pe fundal, ignorați-le. Pe acest canal de YouTube o să postez Roblox și diferite minigame-uri de astea. Sau poate o să postez și alte jocuri. Nu v-am spus cum mă numesc, cum mă cheamă Pe acest canal v-am spus să mă joc Grow Garden, mai puțin Grow Garden, nu prea îmi place, și la Brain Rot stau pe update-uri, diferite chestii. Dacă vă place ideea și na, îmi spuneți în comentarii dacă vreți și na. Atâta am vrut să vă spun. Zi frumoasă sau noapte frumoasă, depinde când vedeți acest video.